Universitatea de stat Alepo Rusu din Bălți, la cei 70 de ani în săi de existență, este la vârsta maturității, dobândind conștiința vocației și a misiunii sale. Mii de absolvenți ai Universității Bălțene recunosc cu mândrie că destinul lor intelectual a fost marcat în mod decisiv de această instituție, care slujește onest cartea, știința, cultura. În anul 1945, în Bălțul imediat post-belic, răvășit din ravagile istoriei recente, se deschide o nouă instituție de învățământ, Institutul Învățătoresc. În anul 1953, Institutul Învățătoresc va fi reorganizat în Institut Pedagogic. La 24 aprilie 1959, Institutului Pedagogic de Stat din Bălți se conferă numele lui Alepo Rusu, personalitate marcantă a istoriei și culturii naționale. Nume ridicat cu tărie de comunitatea universitară bălțeană în pofida reținilor circumspecte ale obscenităților comuniste, care nu-și doreau ancorarea la Bălți a unui simbol național cu o puternică forță de plină de el. De aici încolo, ardenta personalitatea lui Alepo Rusu va mobiliza căutările academice și idealurile umaniste ale instituției. La învățământul cu frecvență la zi își fac studiile peste 2000 de studenți, la circa 46 de specialități și specializări. Astăzi, învățământul superior este de neconceput fără utilizarea tehnologiilor informaționale. În acest context, în universitate sunt dotate peste 40 de laboratoare cu calculatoare moderne, cu proiectoare, tehnologii moderne de învățare. În cadrul universității au fost deschise o serie de specialități noi în ultimii ani legate de tehnologiile informaționale. Avem și o serie de specialități deschise la sugestia partenerilor noștri exteriori. Activitatea de cercetare și internaționalizarea universității reprezintă două elemente distincte pentru mediile academice care se vor competitive. În acest context, remarcăm cu admirație că universitarii bălțeni au achiziționat o mulțime de succese pe sectorul respectiv. Astfel, în perioada ultimilor 5 ani, s-au implementat peste 16 proiecte de cercetare finanțate de Guvernul Republicii Moldova, ca la finalul anului trecut universitar să mai achiziționăm încă 6 proiecte de acest gen. Avem o vizibilitate internațională remarcabilă. Spre exemplu, în ultimii 5 ani am implementat 8 proiecte din cadrul programului european Erasmus Mundus. A fost o excelentă experiență care a permis accesarea laboratoarelor de cercetare a mediilor academice din diverse universități europene. În acest context, ținem să remarcăm că eforturile constante ale universitarilor bălțeni sunt axate și pe acreditarea internațională a specialităților. Astfel, avem deja 5 specialități care au trecut procesele de evaluare și eventual vor fi acreditate într-un timp apropiat. Este vorba despre agențiile de evaluare internaționale din România, din Estonia, dar și agenția de evaluare internațională a programelor de studii din Köln, Germania. Colaboratorii Departamentului Studii cu frecvență redusă și formare continuă realizează managementul proceselor aferente următoarelor domenii de activitate: studii cu frecvență redusă, formare continuă, stagii de practică, studii de master, activitate extracurriculară, activitatea autoguvernanței studențești. Printre anumite realizări aș evidenția următoarele: diversificarea programelor de master, colaborarea eficientă cu agenții economici, identificarea necesităților de formare a cadrelor didactice preuniversitare, activitatea extracurriculară devine mai sistemic, corelată cu formarea profesională formală. În anul 2002, Universitatea de Stat Alepo Rusu din Bălți este între primele instituții de învățământ din țară care obțin acreditare la toate specialitățile de profil, de la cele didactice, la cele juridice și economice. Ca urmare a schimbărilor ce intervin pe piața europeană a ideilor, în anul 2013, Senatul Universității de Stat Alepo Rusu își propune o revizuire radicală a întregii construcții universitare,
remodulând cele 8 facultăți ale sale în 4 facultăți, în stare să reziste atât puternicii competiții naționale, cât și celor regionale și europene. Actualmente, organigrama OSAD consolidează următoarele facultăți: Facultatea de Litere, Facultatea de Științe Reale, Economice și ale Mediului, Facultatea de Științe ale Educației, Psihologie și Arte, Facultatea de Drept și Științe Sociale. Universitatea de Stat ale Coruțului de Bălți înseamnă astăzi circa 6.000 de studenți la ciclul licență, masteranți și doctoranți, care își fac studiile la 42 de specialități, 24 de specializări de master și 2 școli doctorale. Devotamentul și chiar sacrificiul oamenilor care au slujit cartea și formarea profesională la Bălți ne îndreptățesc să sperăm că noile generații de cadre didactice și de studenți vor consolida tradițiile instituției, deschizând-le odată cât mai larg ușile către performanță, competitivitate, sobritate și logică. Privind conferirea de distincții de stat unor angajați ai Universității de Stat ale Curuțului din Bălți. În temeiul articolului 88, litera A, din Constituția Republicii Moldova și a legii cu privire la distincțiile de stat ale Republicii Moldova, președintele Republicii Moldova decretează articol unic. Pentru merite deosebite în dezvoltarea învățământului universitar, contribuție substanțială la pregătirea specialiștilor de înaltă calificare și activitate metodico-didactică și științifică prodigioasă, se conferă Ordinul Gloria Muncii, doamnei Lora Ciobanu, conferențiar universitar, doamnei Elena Harconița, director al Bibliotecii Științifice, Medalia Meritul Civic, doamnei Nona de Nebo, conferențiar universitar, și doamnei Lidia Pădureac, conferențiar universitar. Medalia Mihai Eminescu, doamnei Maria Abramciuc, conferențiar universitar. Titlul onorific Maestru în Artă, doamnei Margarita Tetelea, conferențiar universitar. Titlul onorific Om Emerit, domnul Vasile Buzdugan, conferențiar universitar. Titlul onorific Om Emerit, doamnei Dina Stici, conferențiar universitar. Acestea fiind spuse, spun Universității din Bălți, la mulți ani, îi doresc mult succes în continuare, îi transmit domnului rector Popa acest decret și tuturor vouă vă spun felicitări.